Salutare lume! Eu sunt Teoria de Veste Dani și astăzi vă facem un nou episod din Freestyle. Ok. Hai să începem! Bate și un ori măcar. Am bătut. Ai făcut și ori poate. Trec prin părți. Nu prea mai și pe elegantele. Ia un cocovile. Cocovile? Ah. Nu pot să fac pe asta că filmează brut. Haideți, eu fac. Bă, scuzați plata. Da, este a mea și e stricată. Am făcut prea multe scheme. Așa? Filmăm? Ok, haide. Se duc în cap ăștia. Te duci tu! Cu patul de înainte! Ia să-l vedem pe Teo. Da, vrei să vezi ceva fain? Da. Hai, bă, pe bună, chiar așa. Așa am dus să fac. Da. Lăsați-l pe ăsta, că el nu face nimic și să dă ăsta, bă, că vai și cameraman decât el. Da, să te vedem pe tine la al treilea episod. Abia aștept. La al treilea episod filmează el. Da, m-am ținut să fac cu cocomul din același timp. Dani, bă, hai, o să merg cu cădere în chescot și după ce faci pe să-l învățăm. Ia. Dar vin încoace sau... Păi de aici, mă, că mi-au avut. Așa, stai acolo. Cameraman acolo. Cameraman, du-te înapoi. Ia. Viteza contează aici. Hop. Știi, dar n-ai ce faci cu asta, frânează brusc. Uite de aici, chespară. Ți-ai așa cum picior ridicat și dai repede. Hai, arătați și voi un crash. Un creier mâncați, așa numai tu poți. Nu știu cum faci, faci ceva gen. Așa. Nu, camera. Așa arăta eu, dar filmez. Da. Deci faci așa. La al treilea episod o să arăt eu. O să fie doar de și cu Dani. Ia să-l vedem pe Dani. O cad din rail. Ia mă! Scăderea în rail. Păi da, uite cum joacă asta. Eu pot să stau în rail cât vrei. Da, cu aia da. Și la final să mai fac așa. Ia acum ceva învățat de la Paulo Barbara. De la mine. O să înveți ceva de la el. Cred că doar prostia. Fac așa. Ia. Hai să vă arăt eu. Nu. Hai. Nu. Lăsați. Ce-ofticați sunteți, bă. Nu stricați, dar pana mea te-am angajat cameraman acum. Ești cameraman, mâncă-te. Așteaptă mai aganja cumva, ia când mă plătești. Păi atunci eu nu mai vorbi prostii. Șata, să dea cameraman numai din normal, să nu te vrea nici să vorbești. Cameraman, vreau să iau creta. Dă-mi creta aia. Dă-mi creta aia. Dă-mi ea. Dă-mi ea.
Revenim după pauză. Da, parcă nu mi-ai arătat asta, nu? Deci uite, nu trebuie să dai așa și treci pe ea, știi? Mai eram una din zi. Deci vede, sau aia, da, care dai cu piciorul? Da, dar e... Să ai grijă. Așa. Dar mă doare ursul când dau. Dau cu latul, ca la fotbal. Păi nu dau cu latul. Nu dau cu latul, că mă văd ursul. Cu latul merge mai bine. Ah! Ah! Bă, bați, unori. Unori? Hai, amândoi. Stai, bă, tu din un pic. Bă, dar nu acolo să fac, în fața aia. Mă rog, să bat în amândouă părți. Să bați în ceva. Nu cunosc aici. Ah, da, îți placă, m-am înțeles. Noaptea, da, ia. Bă, dar nu mai încercăm să facem ce făceam noi atunci oale din sal. Da, hai, foarte bun. Să nu se lase cu căderea asta. Dar pot face pe rupul pleacă asta, că știi că nu pleacă la asta. Da, super, cu asta. Ok. Hai, eu frumos. Deci mă trag pe mine, frică. Doamne, așa cum-ți faci oale așa? Eu mai încet cu ale din mers un pic. Trebuie să o faci din mers repede. Hai, eu. Bă! Scuze, fac încet. Cu mâna a făcut-o, da. Bă! Scuza-mă! Cocolele nu mi-au ieșit acum. Bine, în poziția de test. Da, bun. Cam aici încheiem și noi acest episod. Eu am fost Dani și el a fost Leo. Deci, pa lume și vă așteptăm la următorul. Da, următorul episod e format din eu și Paulo, așa, și eu voi fi cameraman, ok? Și sperăm la următorul episod să nu mai avem atâtea dificultăți, adică... Da, să nu fie atâtea chestii. Și, mă rog, da, cameră ăsta avem întâmplat cu toate astea, domnul. Da. Numai dacă ți-ai tu, n-ai avut nicio. Am una, da. Există o singură problemă, da. S-o mai după. Exact. Bun, deci încheiem, hai să încheiem cu un oli. Încheiem cu un oli. Ia da frumos, nu închei, da hai ole. Să fie ceva mai de începători, că noi suntem începători, cum pare nu? Hai, în același timp, 3, 2, 1 și...